se retrage spre nordul capitalei. Când ajunge în zona controlată de germani, își arestează propria escortă, se pune în capătul unei coloane armate de 4.000 de germani și încearcă să ia cu asalt orașul dinspre nord, dinspre podul Băneasa. Noul pod are la bază o plachetă care aduce aminte de rezistența eroică a trupelor române. Această armată atât de loială cum o credea Antonescu, era sătulă de război și știa interesul țării mai bine decât îl știa Antonescu la momentul ăla. Colonelul Olteanu, sper că era colonel, sper să nu încurc gradul, se opune avansării trupelor germane, se dau lupte încinse vreo 2 zile și trupele române își arată buna lor măsură, în sensul că este oprit avansul trupelor germane, în timp ce în oraș principalele puncte de rezistență germane, respectiv judecătoria Ilfov, păstrada Ilfov, judecătoria sector 3 de astăzi, în spatele Cecului, Alexandru Predescu, în vremuri vechi bucureștene, își aduce aminte asaltul care s-a dat cu artileria, pentru că acolo era comandamentul Luftwaffe la București, crematoriul Cenușa, Calea Rahovei și alte zone sunt eliberate de germani, cum sunt eliberate Valea Prahovei, Dobrogea, porturile de la Dunăre. Cert este că în decurs de câteva zile, până la 30 august, este anihilată rezistența Germaniei pe tot teritoriul României, în afară de nordul Transilvaniei. Nici măcar Carpații nu mai apucă ăștia să-i folosească pe post de redută. Nu degeaba sunt numeroase cotidienele care au anunțat chestia asta. Să dăm harta 2, vă rog frumos, ca să se înțeleagă în plan propriu-zis. Iată care era aliniamentul la mai puțin de o lună după 23 august. Deci o Germanie care miza că va mai ține Valea Prahovei o vreme și că va rezista îndelung pe aliniamentul Carpaților, se trezește izolată în nord-vestul Transilvaniei, o zonă care n-a putut fi ținută mult, dovadă că la sfârșitul anului 44 erau eliberate Careiu și Satu Mare, ultimile localități românești deținute de germani. Cu 25 octombrie, ca să fie și ceea ziua. Ce îndreptățește ceea ce nu mai știu ce ziar a spus chestia asta, s-a scurtat războiul cu 6 luni. 6 luni. Minim. Da, un istoric englez, cred. Sau ceva de genul ăsta, că cu 6 luni. Deci este posibil Seton Watson, dar nu pe care sigur. Replica asta fiind în toate cărțile de istorie, nu acestea, ci de pe vremea lui Ceaușescu. Adică e una mai dintre este un